trăiesc cu fiul la copii. Cine? Unde? Sunt Toni de la Brașov, mamă. Hai să trăiești 100 de ani. Acolo Hodac, comuna Hodac. Am fost, mamă, da. Ia ține. Așa. Ține să-i fac o doină, dacă tot ne-am. Ne-am întâlnit acum întâmplător, dragul. Doamne, m-aș duce în cale, batuta, Doamne, lume rea și lume multă, da, vai, vai, lume. Doamne, m-aș duce în cale, batuta, Doamne, lume rea și lume multă, vai, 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 ce măicuță necăjită când copiii nu ascultă. Vai, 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 vai. Doamne, sărut mâna mama mea, chiar de sunt la casa mea și mă doare inima, vai. Doamne, până nu trec pe la ea, vai, vai. Lăsați pe mânuța. Să-ți dea Dumnezeu noroc. Sănătate, mama mea. Să-ți dea noroc și sănătate. Doamne ajută. Domnul Iisus să-ți poarte de...